Conflictele clienților cu băncile pot fi rezolvate acum fără a trece pe la instanțele de judecată. Există un centru pentru soluționarea alternativă a litigiilor bancare care oferă proceduri de rezolvare amiabilă a neînțelegerilor dintre cetățeni și instituțiile financiar-bancare. Fie că este vorba despre comisioane și taxe pentru un credit, de clauze abuzive sau de dobândă excesiv de ridicată, soluționarea este rapidă. În câteva zile, de cele mai multe ori online și gratuită. Cum vedeți relația bancă-client? Stăpân-sclav. În mod normal ar trebui să fie una bună, una de dezvoltare, pentru că cele mai bune afaceri, și o spun din experiențe personale, le poți face cu banii băncii. Este și riscant, într-adevăr, îți trebuie o doză să iei în calcul că există această doză de risc, dar asta înseamnă lumea afacerilor. În țara asta, din 90 încoace, noi avem cele mai mari dobânzi, noi avem cele mai mari comisioane, noi avem cele mai mari și mai scumpe prețuri la servicii bancare, ceea ce nu este normal. Vorbim de evitarea confruntării contencioase în instanță. Încercăm să ajungem la un consens, încercăm să punem la dispoziție proceduri pentru ca cele două părți să ajungă la un consens prin negociere, prin conciliere și nu prin confruntare în fața unei instanțe, acolo unde una dintre părți pleacă cel puțin cu resentimente, ca să nu mai spun cu pierderi financiare. În cazul în care există un litigiu între om și bancă, cum se poate rezolva? Păi nu se poate rezolva. De ce nu se poate rezolva? Pentru simplu fapt că nu se poate negocia. Eu, cel puțin, dacă aș avea un litigiu de formă asta, l-aș soluționa în justiție, pentru că altă soluție nu există. În instanță, pe civil, cel mai greu. Banca are avocați buni, că de-aia e bancă, iar tu, dacă nu-ți permite buzunarul să plătești un avocat bun ca să te reprezinte, de cele mai multe ori e o luptă așa, în van. În primul rând trebuie mediere. Medierea ține în primul rând de oameni și de angajații băncii, pentru că până la urmă și banca nu discută cu tine o clădire, discută niște angajați. Ori dacă acei angajați și acele politici bancare nu sunt făcute și pentru mediere, înseamnă că e o problemă. Dar nu poți acum arunca problemele doar la angajații băncii. S-ar putea să fie probleme chiar și la cei care iau credite, pentru că nu toți sunt de bună credință. V-aș da un exemplu concret și anume un litigiu care a fost soluționat legat de un credit denominat în franci elvețieni. Acolo unde consumatorul a beneficiat de reducerea soldului, vorbim de o reducere substanțială de care a beneficiat consumatorul de aproximativ 17.000 de euro și reducerea ratei, dacă nu mă înșel, asupra cifrei cu 800 de lei pe lună, ceea ce înseamnă o reducere semnificativă. Parcă era vorba de 30% din rată. Banca îi pune niște termeni foarte stricți de la bun început, îți pune pe masă un draft de 300 de pagini, pune mâna și citești. Ori acolo este un raport obligaționar cu foarte multe clauze contractuale. Oricând un consumator nemulțumit de un serviciu prestat de o bancă, nu vorbim doar de contracte de credit, e foarte important de menționat, de orice serviciu financiar acordat sau vândut de către o instituție financiară bancară. Credit, cont curent, card și așa mai departe, se poate adresa Centrului de Soluționare Alternativă a Litigiilor într-o manieră extrem de simplă, zicem noi. Intră pe centru pe www.cslb.ro și acolo găsește toate documentele care pot fi completate inclusiv în format electronic, transmise la Centrul de Soluționare Alternativă a Litigiilor. Există varianta de a le descărca, de a le printa și a le trimite prin poștă. Există varianta de a veni la Centrul de Soluționare Alternativă la sediu. Există și varianta în care orice consumator poate să sune la centru pentru a se interesa cum se completează. Este numărul de telefon 021 9414, numărul Centrului de Soluționare Alternativă. Avem formate 100 de dosare. În acest moment sunt aproximativ 50 de dosare soluționate. Nu dorim decât încredere din partea consumatorilor, evident că și din partea băncilor, pentru că până la urmă băncile trebuie să accepte să intre în procedura de soluționare alternativă. Activitatea AXALB este coordonată de un colegiu format din 4 membri desemnați de ANPC, ARB, BNR și asociațiile de consumatori, dar și unul independent. Membrii colegiului nu au atribuții executive și nu sunt implicați în soluționarea litigiilor.